Mi s-a dus. Nu mai pot să utilizez nici. Că e sub 15%. Îi zici să-i lui maică ta să mi-l bage. Bă, al meu l-am. Mai bine îl băgai la tine, bă. Ține trimit eu, da. Da, văd. Nu, dar ce ai vrea acum? N-am telefon de fițe ca să zici că pot filma cu el. Ia uite, mine ție trimit. Bă, ne trimit și la o priză. Da? Îi zici să-i lui maică ta, bă. Îi zici să-i lui maică ta. Acum, dacă tot, da, tot nu ești tare în gură. Nu, bă. După ce că te au... Bă, oare le trimis și lui, bă, auziți? Respect.